Minune prea de tot mare n-ar fi dacă ar trebui să treacă fie măcar și numai 100 de ani pentru ca să se poată începe zidirea unei catedrale la București. Aceste cuvinte erau scrise de Ioan Slavici într-o ediție din anul 1924 a revistei Arhitectura. Problema construirii unei catedrale impunătoare în București, care să simbolizeze Biserica Ortodoxă Română, să afirme identitatea națională și să cinstească cu adevărat memoria eroilor români care au făcut posibilă România modernă, s-a pus imediat după dobândirea independenței de stat. În urma războiului din 1877-1878, s-a constatat că niciuna dintre cele peste 100 de biserici câte existau atunci în București nu era atât de încăpătoare încât să îi primească pe toți cei care ar fi dorit să participe la slujbă. În plus, secolul al XIX-lea este marcat de acțiunile multor țări europene de afirmare a identității naționale, un pas în acest sens fiind făcut prin construirea de catedrale. Primele demersuri în ceea ce privește ridicarea unei catedrale în București au fost făcute în timpul lui I.C. Brătianu. În anul 1884, acesta cere un credit de 5 milioane de lei votat de corpurile legiuitoare fără niciun fel de obiecții. Totuși, până în anul 1890, creditul a rămas neîntrebuințat. Principala problemă a fost aceea a locului în care urma să se construiască viitoarea catedrală. Astfel, în vara anului 1884, regele Carol I a promulgat legea Bisericii Catedrale din București, lege niciodată abrogată, dar care a fost pusă în aplicare abia după 126 de ani, când, la data de 2 septembrie 2010, a fost eliberată autorizația de construcție, iar la data de 20 decembrie 2010 au fost demarate primele lucrări de construcție pentru noua catedrală. Odată cu venirea la putere a regimului conservator, biserica a demarat o campanie de strângere de fonduri, ce avea să fie însă oprită odată cu izbucnirea primului război mondial. Interesul reapare după Marea Unire din 1918, dar și după înființarea Patriarhiei Române, la data de 4 februarie 1925. La câteva zile după instalarea în funcție, Patriarhul Miron a mers în audiență la regele Ferdinand, pe care l-a rugat să dea curs liber pregătirilor pentru Catedrala Neamului. Tot atunci, el a discutat despre această chestiune și cu prim-ministrul I.C. Brătianu, care, la cererea sa, a deschis un credit de 3 milioane pentru facerea planurilor. Inițiativa a fost reluată începând cu anul 1927, când Miron Cristea, devenit între timp înalt regent, s-a încumetat să pornească acțiunea și a cerut în mod oficial primăriei capitalei să ofere un loc potrivit pentru noua catedrală. Fixarea locului de amplasare a edificiului a stârnit însă o amplă dezbatere ce avea să dureze 2 ani de zile. Patriarhul Miron a hotărât că locul de la poalele dealului Mitropoliei, numit pe atunci Piața Bibescu Vodă, este cel mai potrivit pentru înălțarea acestui edificiu. După alegerea locului pentru viitoarea catedrală, s-a procedat, conform tradiției, la marcarea lui prin ridicarea unei troițe. Din nefericire însă, criza economică ce se abătuse asupra țării a dăinuit și în următorii ani, iar cel de-al doilea război mondial, apoi dictatura comunistă, au întârziat zidirea unei catedrale monumentale în București. Patriarhul Teoctist avea să fie cel care a readus la lumină subiectul în anul 1990. Totuși, abia în anul 2005, Primăria Bucureștiului i-a oferit Patriarhiei 11 hectare de teren în dealul Arsenalului. Locul pentru construirea catedralei noi a fost sfințit încă din 29 noiembrie 2007 de către Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, în prezența membrilor Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, în ajunul sărbătorii Sfântului Apostol Andrei, ocrotitorul României, dar timp de 3 ani, adică între 2008 și 2010, au fost organizate etapele concursului de proiectare. Întrucât în toate capitalele țărilor majoritare ortodoxe au fost construite catedrale corespunzătoare, Atena în 1862, Sofia 1912, Belgrad 2004, Moscova 2000, Tbilisi 2004 și aproape fiecare capitală de provincie românească are catedrala ei, era necesar ca și în capitala României să fie construită o catedrală națională reprezentativă, atât din motive liturgice practice, dar și ca simbol al credinței, libertății și demnității poporului român. Mai mult, actuala catedrală patriarhală din București este neîncăpătoare. Construită pe dealul Podgorenilor în anul 1658 ca biserică de mănăstire, 10 ani mai târziu, din lipsă de alternativă, a devenit provizoriu catedrală mitropolitană. Acel provizorat a durat până în anul 1925, când biserica a devenit iarăși, în mod provizoriu, catedrală patriarhală. Fiind o catedrală mică, mulți credincioși participă la slujbele ei stând afară, în curtea catedralei, uneori în frig, alteori în caniculă sau în ploaie.